Te-ai gândit vreodată la acele gânduri care apar din senin, ca și cum o voce tăcută ar încerca să-ți atragă atenția? Poate într-un moment de liniște, în timp ce conduci sau în miezul nopții, ceva în interiorul tău îți șoptește idei, direcții sau decizii pe care nu le poți ignora. Dar dacă aceste gânduri nu sunt doar rodul imaginației tale și dacă sunt modul ales de Dumnezeu pentru a-ți vorbi, trăim într-o lume în care zgomotul nu se oprește niciodată. Sunt notificări, angajamente, griji și atât de multe voci exterioare care ne dispută atenția. Este ușor să lăsăm gândurile mai profunde deoparte, crezând că sunt doar reflexii ale unei zile agitate. Dar, de fapt, multe dintre aceste gânduri sunt atingeri divine, invitații subtile de a reflecta, de a schimba sau chiar de a acționa. Astăzi vei descoperi cum Dumnezeu poate folosi aceste momente pentru a comunica cu tine. Îți voi arăta cum să identifici gândurile care vin de la El și mai ales cum să transformi aceste mesaje în acțiuni care îți pot schimba viața. Rămâi cu mine până la final, pentru că ceea ce urmează să auzi poate fi răspunsul pe care îl cauți de mult timp. Înainte să continuăm, dacă acest mesaj are sens pentru tine, nu uita să te abonezi la canal, să lași un like și să activezi clopoțelul. Astfel ne vei ajuta să răspândim această învățătură și să ajungem la mai mulți oameni care au nevoie să audă atingerea lui Dumnezeu. Haideți împreună să ducem speranță și credință în lume. Prima. Când viața pare haotică, vocea tăcută, care poate transforma totul, ai trăit vreodată momente în care totul în jurul tău părea un haos absolut? Când răspunsurile par îndepărtate, iar liniștea confuziei strigă mai tare decât orice altceva? Tocmai în acele clipe poate apărea o voce tăcută, aducând o idee simplă, dar puternică, la care nici nu te-ai fi gândit. Această voce, adesea ignorată, poate fi modul în care Dumnezeu îți vorbește. Nu este ceva evident sau grandios, ci un gând care aduce o pace inexplicabilă în mijlocul furtunii. Dumnezeu alege cele mai neașteptate momente pentru a se manifesta. El nu concurează cu zgomotul din jurul tău. Dimpotrivă, El se revelează în liniște. La fel ca profetul Ilie, care l-a găsit pe Dumnezeu nu în vântul puternic, nici în cutremur sau foc, ci într-un susur blând, și tu poți auzi vocea divină atunci când totul pare pierdut. Secretul este să înveți să te oprești și să observi. Imaginează-ți mintea ca pe un lac agitat. Cu cât este mai tulburat, cu atât este mai greu să vezi fundul. Totuși, când apele se liniștesc, totul devine mai clar. Când îți permiți să faci o pauză, chiar și pentru câteva minute, aceste gânduri tăcute pot apărea cu claritate și îți pot arăta direcția pe care o cauți. Aceasta este vocea care aduce alinare, speranță și uneori un răspuns surprinzător. În graba vieții de zi cu zi, este ușor să ignorăm aceste momente. Suntem atât de obișnuiți să căutăm răspunsuri rapide și să ascultăm sfaturi din toate părțile, încât uităm că Creatorul Universului poate să ne vorbească într-un mod subtil și personal. Gândește-te la momentele în care un gând a insistat, chiar și atunci când ai încercat să-l alungi. Acesta poate fi mai mult decât o simplă idee. Poate fi o invitație divină să vezi ceva ce înainte ți scăpa. Dacă astăzi simți că totul scapă de sub control, permiteți să asculți. Poate fi într-un moment de liniște, în timp ce faci o pauză pentru a respira, sau chiar în timpul unei plimbări liniștite. Întreabă-te ce încearcă Dumnezeu să-mi arate aici. Uneori, răspunsul nu vine ca un tunet, ci ca un șoaptă. Liniștea poate fi spațiul în care Dumnezeu plantează cele mai mari revelații. Lasă-L pe Dumnezeu să te surprindă. Nu ignora aceste gânduri. Ele pot fi începutul unei transformări puternice, un semn că, chiar și în mijlocul haosului, El este prezent și îți conduce viața. Să asculți această voce tăcută poate fi tot ce ai nevoie pentru a face următorul pas cu încredere. Al doilea, Dumnezeu ne vorbește. Ignor semnele?
De câte ori ai avut o idee sau un gând care părea să apară din senin și pur și simplu l-ai ignorat? Poate că a fost ceva simplu, cum ar fi să suni un prieten, să accepți o oportunitate sau să iei o decizie care părea fără sens în acel moment. Dar dacă aceste gânduri erau de fapt semne prin care Dumnezeu încerca să comunice cu tine, Dumnezeu ne vorbește în moduri care la prima vedere nu par spirituale. El folosește momentele cele mai obișnuite și simple ale vieții pentru a planta mesaje importante în mintea noastră. Poate fi o frază pe care ai auzit-o întâmplător, o situație care ți-a atras atenția sau acea neliniște persistentă pe care nu o poți ignora. Aceste semne, adesea subtile, pot avea un înțeles mult mai profund decât îți imaginezi. Trăim într-o lume atât de zgomotoasă încât să înveți să recunoști aceste semne poate fi o provocare. Suntem mereu ocupați cu mintea plină de griji și distrageri. De aceea, când Dumnezeu încearcă să ne ghideze prin gânduri, este ușor să le trecem cu vederea, dar El nu renunță. Dacă ignori odată, semnul poate reveni, uneori mai puternic, mai clar și mai insistent. Amintește-ți de povestea lui Iona. Dumnezeu l-a chemat să meargă la Ninive, dar el a ales să ignore și să fugă în direcția opusă. O furtună l-a făcut să înțeleagă că a fugi de vocea lui Dumnezeu nu este soluția. Câte furtuni din viața noastră nu sunt de fapt alerte care ne cer să ne oprim și să ascultăm ce încearcă Dumnezeu să ne spună. Data viitoare când un gând apare într-un mod insistent sau o situație pare să se repete, nu o respinge ca pe o simplă coincidență. Întreabă-te, acest semn mă duce spre ceva mai mare? Mă provoacă să acționez, să cresc sau să am mai multă încredere în Dumnezeu? De multe ori, răspunsurile pe care le cauți ți-au fost deja date, dar ești prea ocupat pentru a le observa. Fii atent la semne. Dumnezeu este mai aproape decât îți imaginezi, folosind gânduri și situații simple pentru a te ghida. Nu ignora ceea ce poate fi un mesaj divin. Această atitudine îți poate schimba direcția vieții pentru totdeauna. A treia, rutină frenetică și zgomot. Cum să-L asculți pe Dumnezeu în haos? Trăim vremuri în care liniștea a devenit rară, rutina frenetică, notificările neîncetate și responsabilitățile nenumărate ne ocupă atenția în fiecare clipă. În mijlocul atâtor zgomote, cum putem auzi vocea lui Dumnezeu? Cum putem recunoaște acele gânduri prin care El ne ghidează și ne inspiră? Dumnezeu nu strigă. El vorbește într-un mod blând, prin mici detalii ale vieții cotidiene și prin gânduri care apar în liniștea sufletului. Problema este că cei mai mulți dintre noi nu reușim să ne oprim. Suntem mereu pe fugă, îngrijorați de următorul angajament sau distrași de ce se întâmplă pe rețelele sociale. Pentru a-L auzi pe Dumnezeu, este necesar să creăm momente de pauză. Chiar dacă sunt doar 5 minute la începutul sau sfârșitul zilei, aceste pauze ne permit minții să încetinească și să observăm ceea ce înainte era ascuns. În acele momente poate apărea un gând clar și direcționat, ceva care aduce pace și claritate chiar și în mijlocul haosului. Iisus ne-a oferit exemplul perfect despre cum să facem față unei rutine agitate. El se retrăgea desea în locuri izolate pentru a se ruga și a se conecta cu Tatăl. Știa că, pentru a asculta cu claritate, era nevoie să se îndepărteze un moment de zgomot. Acest obicei simplu îți poate transforma viața și credința. Încearcă să creezi un spațiu de liniște în fiecare zi. Poate fi în drum spre serviciu, în timpul unei pauze de cafea sau înainte de culcare. Închide ochii, respira adânc și doar ascultă. Întreabă-L pe Dumnezeu ce vrei să-mi arăți astăzi. De multe ori, un gând mic, dar persistent, va fi răspunsul de care ai nevoie. Pacea pe care o cauți nu este în exterior, ci în interior. Dumnezeu îți vorbește. El încearcă să-ți atragă atenția în mijlocul haosului din rutina ta. Alegerea de a asculta îți aparține. Nu lăsa zgomotul acestei lumi să înăbușe vocea care îți poate transforma viața. 4.
gânduri persistente, este atingerea lui Dumnezeu în viața ta? Ai simțit vreodată un gând care pur și simplu nu-ți iese din minte? Apare subtil în timpul rutinei zilnice, dar insistă să rămână. Poate fi o persoană care ți-a venit în minte, o idee care cere acțiune sau chiar o reflexie asupra ceva ce trebuie să schimbi. Și dacă acest gând nu este întâmplător, și dacă este o atingere divină, un mesaj direct de la Dumnezeu care încearcă să-ți ghideze viața, Dumnezeu folosește gândurile persistente pentru a ne atrage atenția. Nu sunt strigăte, ci atingeri blânde care insistă, chiar și atunci când încercăm să le ignorăm. De câte ori ai alungat un astfel de gând, crezând că este doar imaginația ta? Și totuși, el a revenit, mai puternic, mai clar și imposibil de ignorat. Este ca și cum Dumnezeu ți-ar spune: sunt aici și vreau să vorbesc cu tine. Exemplul lui Iona este o imagine perfectă a acestui lucru. Dumnezeu l-a chemat pentru o misiune importantă, dar el a ales să fugă. Totuși, Dumnezeu nu a renunțat. Chemarea s-a întors, iar printr-o furtună și un pește mare, Iona a înțeles că ignorarea vocii lui Dumnezeu nu-l va duce nicăieri. Uneori, gândurile persistente sunt ca această furtună. Ele zdruncină viața noastră până când ne oprim și acordăm atenție. Dacă trăiești ceva asemănător, oprește-te și reflectează. Ce încearcă să-mi spună acest gând? Îmi aduce pace sau neliniște? Este în armonie cu voia lui Dumnezeu? Gândurile divine au caracteristici unice. Ele persistă, te provoacă să crești și în adâncul sufletului aduc un sentiment de direcție, chiar dacă par inconfortabile. Poate că Dumnezeu folosește acest gând pentru a te ghida într-o decizie importantă, a corecta o cale sau a te inspira să acționezi. Poate fi un îndemn să ajuți pe cineva să ierți o rană veche sau să începi ceva ce ți-e teamă să înfrunți. Nu ignora acest lucru. Această atingere blândă poate fi răspunsul pe care îl cauți de mult timp. Amintește-ți, Dumnezeu nu renunță să-ți vorbească. Dacă El pune un gând în inima ta, înseamnă că există ceva important acolo. Să asculți și să acționezi poate fi pasul care va transforma nu doar viața ta, ci și viața celor din jurul tău. 5. Profetul Ilie și susurul lui Dumnezeu, pacea în mijlocul vântului puternic. Povestea profetului Ilie este una dintre cele mai inspiraționale atunci când ne gândim la modul în care Dumnezeu ne vorbește. Ilie era epuizat, descurajat și fugea de toate. El se aștepta să găsească vocea lui Dumnezeu în ceva măreț, în vântul puternic, în cutremur sau în foc. Dar Dumnezeu a ales să se manifeste în liniște, într-un susur blând. De câte ori cauți răspunsuri în evenimente extraordinare, aștepți semne clare și vizibile ca și cum Dumnezeu ar trebui să strige pentru a fi auzit? Totuși, la fel cum a făcut cu Ilie, Dumnezeu alege adesea liniștea pentru a ne vorbi. El șoptește în gândurile noastre, aducând pace, claritate și o direcție pe care zgomotul lumii nu o poate oferi. Problema este că, asemenea lui Ilie, suntem înconjurați de vânturi puternice în viața noastră. Sunt problemele, grijile și îndoielile care ne agită și ne fac incapabili să auzim. Cutremurul sunt crizele care ne zdruncină structurile, iar focul sunt încercările care ne consumă. Dar chiar și în mijlocul tuturor acestora, Dumnezeu este prezent, așteptând momentul potrivit pentru a vorbi inimii noastre. Te-ai oprit vreodată să asculți? Uneori ceea ce ai nevoie nu este mai mult zgomot, ci mai puțin. O simplă pauză poate fi suficientă pentru a auzi susurul lui Dumnezeu în viața ta. Poate fi un gând care apare cu claritate, o senzație inexplicabilă de pace sau o idee care aduce direcție, chiar și atunci când totul pare pierdut. Ilie ne învață că liniștea nu este goală. Dimpotrivă, în liniște Dumnezeu lucrează într-un mod mai profund și mai intim. El nu concurează cu haosul. El așteaptă ca tu să-ți liniștești mintea și inima pentru a-i putea auzi vocea. Dacă astăzi simți că totul în jurul tău este o furtună, fă ca Ilie. Oprește-te, respiră și ascultă.
Poate că Dumnezeu îți vorbește chiar acum, nu în zgomot, ci în susurul care aduce pace în mijlocul haosului. Nu ignora acest moment. Sexta, mintea ta este ca un lac. Adevărul iese la iveala. Când apele se liniștesc, ai încercat vreodată să privești în adâncul unui lac agitat? Apa tulbure și mișcările constante fac imposibil să vezi ceva cu claritate. Însă, când lacul se liniștește, imaginea devine limpede, dezvăluind tot ce era ascuns. Așa funcționează și mintea ta. Atâta timp cât este plină de zgomot, distrageri și anxietate, îți va fi greu să percepi ceea ce Dumnezeu încearcă să-ți arate. Dumnezeu ne trimite gânduri și idei, asemenea unor mici semințe, dar acestea pot crește doar într-un sol liniștit. Dacă mintea ta este constant agitată, preocupată de viitor sau blocată în trecut, riști să ignori aceste semințe divine. Găsirea unor momente de liniște este cheia pentru a calma apele și a permite adevărului să se reveleze. Profetul Ilie ne oferă un exemplu puternic în acest sens. El se aștepta să-L întâlnească pe Dumnezeu în manifestări grandioase, vântul puternic, cutremurul, focul, dar Dumnezeu a ales să se manifeste în liniște, într-un sus urblând. Această poveste ne învață că adevărul lui Dumnezeu nu țipă. El apare atunci când ne oprim, respirăm adânc și ne liniștim mintea. Ai observat cum ideile bune sau gândurile clare apar atunci când faci un duș relaxant, mergi singur pe jos sau chiar înainte de a adormi? În acele momente de liniște, Dumnezeu poate să-ți vorbească. Problema este că, de cele mai multe ori, ignorăm această pauză și continuăm scufundați în haosul zilnic. Ce ai zice să creezi astăzi un moment pentru a-ți liniști mintea? Alocă 5 minute într-un loc liniștit. Oprește telefonul și respira adânc. Lasă gândurile să curgă și întreabă-te: Doamne, ce vrei să-mi arăți? Poate că în liniște vei descoperi un răspuns pe care nu-l puteai vedea înainte. Amintește-ți, adâncul lacului se dezvăluie doar atunci când apa este calmă și mintea ta are nevoie de această liniște pentru a auzi cu claritate vocea lui Dumnezeu. Nu ignora aceste momente. În ele, adevărul care îți poate schimba viața așteaptă să fie descoperit. 7 minute de liniște. Puterea transformatoare a unei pauze. Ai observat cât de lungi pot părea 7 minute atunci când ești în liniște? Trăim atât de conectați și ocupați încât chiar și pauzele mici par inconfortabile. Dar liniștea, oricât de scurtă ar fi, are o putere transformatoare. Ea creează spațiu pentru ca Dumnezeu să-ți vorbească. Imaginează-ți mintea ca o cameră aglomerată. Sunt acolo piese vechi de mobilier, cutii îngrămădite și foarte puțin spațiu pentru ceva nou. Acele mobilier sunt gândurile, grijile și distragerile care ocupă fiecare colț. Când faci o pauză, este ca și cum ai deschide ferestrele acestei camere, permițând luminii să intre și aerul lui proaspăt să circule. Deodată există spațiu pentru ceva nou, poate chiar pentru vocea lui Dumnezeu. În Biblie, Iisus căuta deseori momente de liniște și singurătate. El știa că pentru a se conecta cu Tatăl și a primi direcție, avea nevoie să se îndepărteze de zgomot. Dacă chiar și Iisus, Fiul lui Dumnezeu, prețuia aceste momente, de ce credem noi că putem merge înainte fără ele? Încearcă un mic exercițiu. Astăzi, alocă 5 minute pentru a sta în liniște. Nu încerca să faci nimic, doar respiră, calmează-ți mintea și fii prezent. La început, liniștea poate părea ciudată sau inconfortabilă, dar treptat vei simți diferența. O pace începe să apară, iar împreună cu ea, un gând sau o idee poate încolți, aducând răspunsul pe care îl cauți. De câte ori ai luat decizii importante în grabă, fără a lăsa loc pentru reflexie?
De câte momente valoroase ai fost lipsit pentru că ai fost prea ocupat. Permiteți să faci o pauză. Permiteți să asculți. Uneori, cele mai mari revelații apar atunci când ne oprim să ascultăm. 5 minute pot părea puțin, dar sunt suficiente pentru ca Dumnezeu să planteze ceva extraordinar în inima ta. Tot ce trebuie să faci este să creezi spațiu, să ai încredere și să asculți. Pauza pe care o eviți astăzi poate fi răspunsul care îți va schimba viața mâine. Al 8-lea, deșertul minții tale. Când singurătatea devine un spațiu de claritate, cuvântul deșert ne aduce adesea în minte imagini de izolare, lipsuri și disconfort. Nimeni nu alege de bunăvoie să meargă în deșert. Totuși, tocmai în acest loc arid și tăcut, Dumnezeu lucrează cu cea mai mare putere. El folosește deșertul minții noastre pentru a ne oferi claritate, îndepărtând zgomotul lumii și confruntându-ne cu ceea ce contează cu adevărat. Iisus a petrecut 40 de zile în deșert, în post și rugăciune. Acolo, departe de orice distracție, El a înfruntat ispite și și-a reafirmat identitatea și misiunea. Deșertul, care părea un loc al slăbiciunii, a devenit un spațiu al întăririi. La fel, Dumnezeu poate folosi deșerturile din viața ta, momente de liniște, singurătate sau încercare, pentru a-ți vorbi. Atunci când suntem înconjurați de zgomot și agitație, este ușor să ignorăm gândurile și emoțiile noastre cele mai profunde. Deșertul ne forțează să ne oprim. El ne obligă să înfruntăm ceea ce evităm. Este inconfortabil, dar și necesar. În acest loc de vulnerabilitate, Dumnezeu poate planta o idee nouă, poate arăta o direcție nouă sau poate să ne dea puterea de a continua. Poate că și tu treci acum printr-un deșert. Poate fi o perioadă de incertitudine, singurătate sau provocări personale. În loc să lupți împotriva lui, de ce nu-l accepți ca pe o oportunitate de a auzi vocea lui Dumnezeu? Folosește acest timp pentru a te ruga, a reflecta și a întreba: Doamne, ce vrei să mă înveți aici? Deșertul nu este un loc de pedeapsă, ci de pregătire. Este locul unde Dumnezeu lucrează în tăcere, modelându-te și întărindu-te pentru ceea ce urmează. Când vei ieși din acest deșert, vei fi mai puternic, mai înțelept și mai conectat cu scopul pe care El îl are pentru viața ta. Amintește-ți, deșertul poate fi unul dintre cele mai productive locuri ale călătoriei tale spirituale. Nu ignora ceea ce Dumnezeu poate face în acest moment. 9. Iisus în deșert, cum liniștea i-a întărit misiunea. Povestea lui Iisus în deșert este unul dintre cele mai mari exemple despre cum liniștea și izolarea ne pot întări spiritual. Timp de 40 de zile, El a înfruntat foamea, singurătatea și ispitele. Pentru oricare dintre noi, acesta ar fi un scenariu de slăbiciune. Totuși, în această perioadă de liniște, Iisus a găsit claritate, putere și scop. De ce este deșertul atât de important? Pentru că el ne îndepărtează de distrageri și ne aduce într-un loc unde suntem obligați să ne încredem în Dumnezeu. Iisus nu avea pe nimeni alături în deșert. El nu putea să se bazeze pe resurse umane sau pe sprijin emoțional. Singura sa sursă de putere era Tatăl. De câte ori în viața noastră încercăm să rezolvăm totul singuri, căutăm răspunsuri la oameni, la muncă sau în soluții rapide, când de fapt trebuie să ne oprim și să-L căutăm pe Dumnezeu. Liniștea deșertului ne învață că, chiar și în dificultăți, Dumnezeu este cu noi și ne oferă tot ce avem nevoie pentru a învinge. Când Iisus a ieșit din deșert, El era pregătit să-și înceapă misiunea. Singurătatea și încercările i-au întărit credința și i-au clarificat scopul. Poate și tu treci acum printr-un deșert. Poate părea greu, dar să știi că Dumnezeu folosește acest moment pentru a te pregăti pentru ceva mai mare. În loc să te împotrivești, îmbrățișează liniștea. Folosește-o pentru a te ruga, a reflecta și a te întări. Întreabă-te ce lecții vrea Dumnezeu să mă înveți aici. Poate că, la finalul acestui deșert, vei descoperi o nouă misiune sau o direcție care îți va schimba viața. Deșertul nu este sfârșitul călătoriei. Este doar începutul unei etape mai puternice și mai conectate cu Dumnezeu.
Ai încredere în acest proces. 10. Furtunile vieții, pacea care vine din mijlocul haosului. Furtunile vieții apar fără avertisment. Ele zdruncină totul în jurul nostru, lăsându-ne pierduți și plini de teamă. Cu toate acestea, chiar și în mijlocul haosului, Dumnezeu oferă o pace care depășește înțelegerea omenească. Această pace nu vine din circumstanțe favorabile, ci din certitudinea că El este în control. În Evanghelia după Matei, Iisus și ucenicii săi erau într-o barcă atunci când a început o furtună violentă. În timp ce ucenicii intrau în panică, Iisus dormea în pace. Când l-au trezit, El s-a ridicat și a poruncit mării să se liniștească. Minunea nu a fost doar una fizică, ci și una spirituală. Iisus a învățat că pacea adevărată nu depinde de valurile din jur, ci de încrederea în Dumnezeu. De câte ori ai simțit că viața ta scapă de sub control? Furtunile vin sub forma problemelor financiare, a relațiilor frânte sau a deciziilor dificile. Dar în mijlocul acestui haos poate apărea un gând calm și tăcut care îți spune: ai încredere, eu sunt cu tine. Aceasta este atingerea lui Dumnezeu. Dumnezeu nu promite că nu vei înfrunta furtuni, dar El îți garantează că va fi cu tine în mijlocul lor. Când te încrezi în prezența Lui, vei găsi pacea care te va ajuta să faci față oricărei situații. Cheia este să nu te lași stăpânit de frică. Respira adânc, roagă-te și ascultă. Poate că Dumnezeu folosește furtuna pentru a te învăța ceva, pentru a-ți întări credința sau pentru a-ți arăta o cale nouă. Amintește-ți, pacea lui Dumnezeu nu înseamnă absența problemelor. Ea este certitudinea că, chiar și în mijlocul haosului, El este cu tine, liniștind valurile inimii tale. Al 11-lea decizii care apasă este un avertisment divin pe care îl ignori. Unele decizii par să aibă o greutate neobișnuită. Ele insistă să îți ocupe mintea, îți tulbură somnul și revin mereu, chiar și atunci când încerci să le ignori. Aceste decizii, mai mult decât simple alegeri, pot fi un avertisment divin, o invitație de la Dumnezeu pentru ceva ce încă nu ai înțeles pe deplin. Biblia ne prezintă povestea lui Iona, care a primit o misiune directă de la Dumnezeu să meargă la Ninive și să vestească pocăința. Totuși, greutatea acestei decizii l-a speriat și a ales să fugă. De multe ori facem la fel. Preferăm să ignorăm neliniștea pe care o aduce o alegere, deoarece a o înfrunta necesită curaj. Dar fuga doar face povara și mai mare. Dacă te afli în fața unei decizii care pare că nu-ți dă pace, întreabă-te: de ce mă deranjează atât de mult? Este frică, nesiguranță sau un semn că Dumnezeu mă cheamă spre ceva mai mare? Gândurile persistente nu sunt simple coincidențe. Ele pot fi glasul lui Dumnezeu care spune: vreau să înfrunți acest lucru, ai încredere în mine. Deciziile grele sunt precum semințele plantate într-un sol tare. Ele cere efort, răbdare și mai ales credință. Rezultatul poate să nu fie imediat, dar recompensa va veni. Dumnezeu nu ne pune în fața unei provocări fără să ne echipeze pentru a o depăși. Chiar și atunci când pare că ești singur, El este lângă tine, întărindu-te. Amintește-ți promisiunea din Isaia 41. Nu te teme, căci eu sunt cu tine, nu te înspăimânta, căci eu sunt Dumnezeul tău. Dacă porți povara unei decizii, roagă-te, caută călăuzire și fă primul pas. Fuga nu va ușura greutatea, dar a o înfrunta poate fi începutul unei transformări. Ce a pus Dumnezeu în inima ta să decizi astăzi? Poate că a sosit momentul să încetezi, să reziști și să acționezi. El nu cheamă pe cei pregătiți, ci îi pregătește pe cei care spun da chemării sale. 12. Povara deciziei lui Iona: să fugi sau să înfrunți adevărul. Povestea lui Iona este o lecție puternică despre cum ne raportăm la deciziile pe care Dumnezeu ni le pune înainte. Iona a primit o poruncă clară: să meargă la Ninive și să vestească pocăința. Cu toate acestea, frica și refuzul au fost mai puternice, iar el a fugit în direcția opusă. De câte ori nu procedăm și noi la fel, încercând să scăpăm de ceea ce știm că este corect să facem? A fugi de o decizie nu o face mai puțin reală. Dimpotrivă, ea crește și ne urmărește până când suntem obligați să o înfruntăm. Iona
a descoperit acest lucru într-un mod dureros. În mijlocul unei furtuni violente, el a înțeles că nu mai putea ignora chemarea lui Dumnezeu. Uneori, furtunile din viața noastră sunt semne clare că fugim de voia divină. Te-ai simțit vreodată așa? Un gând sau o idee care nu îți dă pace chiar dacă încerci să-ți distragi atenția. Poate că Dumnezeu îți spune, vreau să înfrunți acest lucru, ai încredere în mine. Fuga poate părea alegerea cea mai ușoară pe moment, dar adevărata pace va veni doar atunci când vei decide să asculți. Partea minunată din povestea lui Iona este harul lui Dumnezeu. Chiar și după fuga sa, Dumnezeu l-a adus înapoi pe calea cea dreaptă. A fost înghițit de un pește mare, unde a petrecut 3 zile în reflecție și pocăință. La final, Iona și-a împlinit misiunea, iar Ninive a fost salvată. Aceasta ne arată că chiar și atunci când fugim, Dumnezeu nu renunță la noi. Dacă există ceva ce ai evitat, o conversație dificilă, un pas spre iertare sau o oportunitate nouă, oprește-te și reflectează. Fuga doar prelungește disconfortul. Dumnezeu este lângă tine, gata să te îndrume și să-ți dea puterea necesară pentru a înfrunta orice situație. Deciziile dificile nu sunt pedepse, ci oportunități. Înfruntă ceea ce Dumnezeu a pus în viața ta și ai încredere că la final ascultarea îți va aduce pace și scop. Trecea gânduri persistente. Când Dumnezeu ne cheamă în afara zonei de confort, a ieși din zona de confort este una dintre cele mai mari provocări pe care le putem înfrunta. Este mult mai ușor să rămânem acolo unde ne simțim în siguranță, chiar dacă aceasta înseamnă să ignorăm gândurile care ne cheamă spre ceva nou. Dar dacă aceste gânduri sunt invitații divine pentru a crește, a învăța și a împlini un scop mai mare, Dumnezeu ne provoacă adesea să părăsim locul unde suntem pentru a ne duce acolo unde trebuie să fim. Gândește-te la Moise, care a fost chemat să elibereze poporul Israel. La început el a rezistat întrebând, cine sunt eu să merg la Faraon? Dar Dumnezeu nu acceptă scuze când scopul său este mai mare decât noi. Dacă ai un gând persistent, o idee care îți provoacă confortul, oprește-te și ascultă. Poate fi glasul lui Dumnezeu care îți spune, eu sunt cu tine, mergi și fă. Gândurile divine au o trăsătură distinctivă. Ele ne scot din obișnuit și ne provoacă să ne încredem în supranatural. Clara, o tânără timidă, simțea un puternic îndemn să vorbească în public pentru a-și împărtăși credința. Frica o paraliza, dar gândul nu dispărea. Până când, într-o zi, a decis să facă primul pas. Astăzi, Clara inspiră sute de oameni cu cuvintele ei. Ceea ce părea imposibil a devenit o mărturie puternică. Ieșit din barcă, la fel cum a făcut Petru când a pășit pe apă. Da, există risc. Da, frica este reală. Dar miracolele se întâmplă în afara zonei de confort. Dumnezeu nu îi cheamă pe cei capabili, ci îi echipează pe cei care au curajul să spună da. Ce gând te-a scos din confort în ultima vreme? Poate că este timpul să încetezi, să reziști și să acționezi. Frica poate fi mare, dar Dumnezeu este mai mare. Padinende, momente mici, scopuri mărețe. Dumnezeu lucrează în detalii. Te-ai gândit vreodată că cele mai mari scopuri ale vieții tale pot fi ascunse în cele mai simple detalii? Uneori așteptăm ca Dumnezeu să ne vorbească într-un mod spectaculos, dar El alege momentele cele mai obișnuite pentru a planta semințe care pot transforma totul. Povestea lui Rud este un exemplu perfect. După ce și-a pierdut soțul, ea a ales să își însoțească soacra, Naomi, într-o țară nouă. Rud nu avea planuri mărețe, pur și simplu a decis să adune spaice dintr-un câmp pentru a supraviețui. Ceea ce părea un act simplu s-a dovedit a fi parte din planul divin. Acel câmp îi aparținea lui Boaz, bărbatul care avea să-i schimbe viața și să-i redefinească destinul. Dumnezeu lucrează în detalii. O întâlnire neașteptată, un cuvânt rostit de cineva sau chiar un simplu gând pot fi începutul la ceva extraordinar. Tot ce trebuie să faci este să fii atent. Nu ignora micile momente, considerându-le lipsite de importanță.
Amintește-ți de Andrei, care a decis să-i trimite un mesaj unui prieten pe care nu-l mai văzuse de ani de zile. A crezut că este doar un impuls, dar a descoperit că prietenul trecea printr-un moment dificil și avea nevoie de sprijin. Un gest mic, dar cu un impact uriaș. Dumnezeu lucrează din culise. Fiecare detaliu contează. Fii atent la gândurile care apar în timpul zilei. Poate fi o oportunitate de a acționa, de a ajuta pe cineva sau de a face un pas spre ceva mai măreț. Momentele mici poartă scopuri mari. Nu ignora detaliile. Ele pot fi modul prin care Dumnezeu face ceva incredibil prin viața ta. 15-a revelație finală. Cum să transform gândurile divine în acțiuni concret. A auzi vocea lui Dumnezeu este doar începutul. Impactul real apare atunci când decidem să acționăm. Gândurile divine vin pentru a ne ghida, inspira și provoca, dar depinde de noi să le transformăm în acțiuni concrete. Iacov 1,20,2 nu învață: fiți împlinitori ai cuvântului, nu doar ascultători. De multe ori primim mesaje clare de la Dumnezeu, dar rezităm să acționăm. Frica, îndoiala și amânarea ne paralizează, dar credința adevărată cere mișcare. Gândește-te la Neemia, care a simțit în inimă dorința de a reconstrui zidurile Ierusalimului. El nu doar s-a rugat, el a acționat, a cerut ajutor regelui, a adunat un popor și a lucrat până când scopul a fost îndeplinit. Dumnezeu nu ne cere salturi mari de la început, El ne cere pași mici de credință. Începe simplu. Notează gândul, roagă-te pentru confirmare și fă primul pas. Poate înseamnă să suni pe cineva, să începi un proiect sau pur și simplu să ai încredere în proces. Amintește-ți, impactul nu stă în mărimea acțiunii, ci în ascultare. Când acționezi ca răspuns la un gând divin, îi spui lui Dumnezeu: mă încred în tine. Ce gânduri ai ignorat? Ce acțiune așteaptă Dumnezeu să iei? Nu amâna. Ascultarea ta poate fi cheia unui miracol în viața ta sau în viața cuiva drag. Am ajuns la finalul acestui videoclip și vreau să-ți mulțumesc că ai rămas alături de mine până aici. Sper că acest mesaj ți-a atins inima și te-a ajutat să înțelegi cum Dumnezeu poate vorbi prin micile detalii și gândurile care continuă să apară. Dacă acest conținut a avut sens pentru tine, distribuie-l cuiva care are nevoie să audă această încurajare. Și nu uita, un alt videoclip extraordinar te așteaptă, cu un mesaj special care îți va întări și mai mult credința. Linkul este aici în descriere. Tot ce trebuie să faci este să dai click și să continui această călătorie de inspirație și învățare. Îți mulțumesc mult că ai fost aici. Fie ca Dumnezeu să-ți binecuvânteze viața și să te ghideze în fiecare gând și decizie. Ne vedem în următorul videoclip.